Vă salut! Am început în episodul trecut o trecere în revistă a celor mai importante bule speculative cu scopul de a înțelege mai bine evoluția pieței de capital de-a lungul timpului. Aduc în atenția domniilor voastre bula Mississippi, dar mai întâi să vedem ce se întâmplă astăzi. Sunt Cătălin Iamandi și voi face o scurtă analiză de piață valabilă pe 14 noiembrie 2023, înainte de deschiderea pieței de capital din SUA. Sentimentul pieței este bearish în proporție de 54%. Poziționarea piețelor financiare raportate la media pe 200 de zile este sub medie 66,7% și deasupra mediei 33,3%. Rata dobânzilor de politică monetară este în SUA 5,5%, în zona euro 4,5% și în România 7%. Concluzia analizei este că ne aflăm într-un regim de restrângere a masei monetare prin stagnări ale dobânzilor la niveluri destul de ridicate și retrageri de capital, adică quantitative tightening. După câteva zile mai optimiste, prețul companiilor corectează și sentimentul investitorilor este mai scăzut. La Mississippi a fost o perioadă de creștere rapidă și apoi de prăbușire a prețurilor la obligațiunile companiei Mississippi, o companie privată franceză care a primit monopolul comerțului cu Louisiana în 1717. Compania era condusă de John Law, care în 1716 a fost numit de ducele de Orleans în fruntea băncii centrale care avea monopol în emiterea de bani de hârtie în Franța. Bula a avut loc în perioada 1719-1720 și a fost una dintre cele mai mari bule speculative din istorie. Cuvântul milionar a fost inventat în acea perioadă. Bula a fost provocată de promisiunea guvernului francez de a face Mississippi o colonie bogată și prosperă. Guvernul a emis obligațiunile companiei Mississippi pentru a finanța proiectele de dezvoltare din Louisiana, iar investitorii au fost atrași de perspectiva profiturilor mari. Prețurile obligațiunilor companiei Mississippi au început să crească rapid în 1719, iar creșterea pentru ele a devenit atât de mare încât a fost dificil să se satisfacă nevoile pieței. În 1720, prețul unei obligațiuni ale companiei Mississippi a ajuns la un maxim de 10.000 de livre franceze, deși valoarea reală a companiei era mult mai mică. La un moment dat, valoarea de piață a acțiunilor companiei Mississippi a crescut în Franța într-atât încât a ajuns să fie de 8 ori mai mare decât tot aurul și argintul din țară. Bula a explodat în 1720, când a devenit clar că promisiunile guvernului francez nu se vor realiza și investitorii au început să vândă obligațiunile în masă, iar prețurile lor au scăzut brusc. Bula Mississippi a dus la o criză economică în Franța care a durat câțiva ani. E considerată a nu fi atât o bulă speculativă cât o gafă valutară ce a dus la o pierdere de încredere în guvernul francez și în piața bursieră. Aștept cu interes comentariile voastre. Ce părere aveți despre bula Mississippi? Episodul următor va fi despre bula Mării Sudului, care se întâmpla cam în aceeași perioadă, dar în Anglia. Mulțumiri membrilor care s-au abonat. Apăsați butonul de like dacă ați aflat măcar o informație relevantă și trimiteți acest videoclip și persoanelor care ar putea fi interesate de a înțelege mai mult. Apăsați pe clopoțel pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Mulțumesc frumos că ați rămas până la finalul videoclipului și vă rog să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja. O zi plăcută!